Bună, dragile mele, și bine ați revenit pe canalul meu! Eu sunt Debora, sunt de profesie farmacist, scriu pe blogul deboratentis.ro, iar astăzi vreau să vă arăt câteva produse noi pe care le-am cumpărat sau le-am primit în ultima perioadă, mai exact în ultimele 2 săptămâni, cred, și sunt foarte entuziasmată pentru toate aceste produse pe care le-am primit sau le-am cumpărat. Abia aștept să vi le prezint și vouă și abia aștept să-mi spuneți voi părerea voastră despre acestea, dacă le-ați încercat, dacă le-ați văzut, dacă le-ați citit, dacă așa și așa mai departe. Și hai să nu lungim vorba pentru că și eu mă grăbesc și nici nu vreau să vă iau din timpul vostru și voi începe cu surpriza de care sunt cea mai încântată și la care nu mă așteptam. Și deja îl vedeți aici în spatele meu. Este Advent calendarul de la Douglas. Acesta, care conține 24 de produse, câte una în fiecare zi, din 1 decembrie până în 24 decembrie. Așa cum bine știți, în anul 2016 am fost super încântată când am cumpărat și când mi-a ajuns acest produs și am fost foarte foarte fericită să descopăr în fiecare zi produse noi din Advent calendarul pentru 2016, așa că în 2017 cei de la Douglas au fost foarte binevoitori și mi-au oferit acest cadou să îl încerc. Am să-l deschid împreună cu voi într-un clip separat să vedem ce produse se află acolo și am să vă spun mai multe detalii, tot așa în clipul dedicat, dar între timp o să vă spun că el este deja disponibil pe site-ul douglas.ro și am să vă las link în bara cu descriere. Următorul produs pe care l-așteptam de foarte mult timp, adică de vreo 2-3 săptămâni l-așteptam deja sau aproape o lună, este această carte Skin Deep, pe care am așteptat-o cu foarte mare drag. Este o carte care s-a lansat acum în 2017, nici nu mai știu, în august sau septembrie, ceva de genul s-a lansat. Este în limba engleză și în această carte sunt prezentate rutina de îngrijire și de machiere a, nu știu, 34 sau 36 de personalități publice pasionate de skincare, pasionate de îngrijirea tenului, de machiajul tenului, fiecare persoană ce produse folosește, cum le aplică, ce produse de machiaj folosește, fiecare ce trucuri are pentru a aplica respectivul produs și, așa cum vă ziceam, fiecare persoană de aici spune câteva cuvinte despre rutina ei de îngrijire și sunt prezentate produsele respective pe care le folosește. Sunt foarte curioasă să descoper ce produse folosesc fiecare din aceste, nu știu, 34 sau 36 de personalități și cartea arată foarte frumos, are o copertă din aceasta cartonată groasă, iar paginile sunt lucioase, de o calitate foarte bună, imaginile sunt super drăguțe. Cartea a costat, nu mai știu, în jur de 100 și ceva de lei, dar am să vă las link în bara cu descriere și am luat-o de pe Elefant. Așa cum vă ziceam, am așteptat ceva după ea, dar am să vă las link în bara cu descriere să vedeți mai multe detalii. Sunt super încântată! O altă carte pe care am așteptat-o și o aștept deja de mai bine de o lună este aceasta, Your Beauty Mark, așa arată, de Vita Von Teese, așa arată ea. Am văzut-o în afara țării la câteva persoane tot așa pasionate de produse pentru îngrijirea tenului sau pasionate de produsele de machiaj și după aceea am văzut-o la Andreea Balaban și mi-am adus aminte și am zis, a, dacă Andreea Balaban a găsit-o în România, trebuie să o găsesc și eu. Și am găsit-o pe Okean, am să vă las link în bara cu descriere. Este o carte, un fel de manual cu instrucțiuni de folosire și de aplicare a produselor de îngrijire a tenului, a produselor de machiaj, a tot felul de trucuri de frumusețe. Nu știu, am găsit aici foarte, foarte multe chestii, cum să-ți conturezi sprâncenele, cum să-ți alegi nuanța potrivită de produs pentru sprâncene, care produs cred că ți se potrivește mai bine, sub ce formă, cum să-ți aranjezi sprâncenele, toate, toate detaliile sunt prezentate. Am să scriu și un articol cu mai multe poze din interior, dacă sunteți interesate. Și această carte și Deep Skin sunt în limba engleză, așa că trebuie să știți bine limba engleză ca să înțelegeți termenii aceștia specifici de beauty, dar este o carte minunată, este mare, este foarte mare, este o carte minunată, așa cum ziceam, este de o calitate superioară, pozele sunt chiar foarte drăguțe.
Toate paginile sunt lucioase, textul este de calitate excepțională, chiar mă bucur că mi-a ajuns pentru că o așteptam cu sufletul la gură și am să vă las link în barea cu descriere unde o puteți găsi. Cu aceste două cărți cumpărate îmi completez așa cumva colecția și îmi întregesc colecția de produse pentru de cărți cu sfaturi pentru îngrijirea tenului și pentru, nu știu, machiajul tenului. Pe lângă aceasta pe care deja v-am arătat-o, este Confession of a Beauty Editor by Allure. Așa, și în aceasta, nu mai știu dacă v-am spus, dar și în aceasta sunt prezentate tot felul de tips and tricks despre, de exemplu, cum să-ți aplici oja și de ce nu este bine să agiți oja, ci doar să o freci între palme, pentru că dacă o agiți, ea formează bule de aer și nu se va aplica uniform pe unghie. Așa că sunt tot felul de sfaturi interesante și am să vă spun și despre asta mai multe într-un articol cu poze și cu tot ce trebuie. Poate că voi face și un clip așa cu trucuri luate din aceste cărți să vi le arăt, să vedem dacă chiar funcționează și dacă se pot pune în practică. Ce ziceți? Așa că ar fi interesant. Bun, hai să trecem și la produsele de îngrijire a tenului. Mi-am cumpărat acest set de la Andalou pentru iluminarea tenului. Vă rog să-mi scuzați unghiile, n-am apucat să le fac. Și pentru că m-ați tot întrebat cum puteți testa produse Andalou din Secom, de unde le cumpăr, ei bine, le cumpăr de pe secom.ro și sunt aceste seturi cu 5 produse în care vă puteți alege, sunt mai multe game de produse, dar eu am ales, în octombrie am cumpărat acest set, mai în, nu știu, august-septembrie am cumpărat acest set. Și astfel vă puteți alege un set de produse, să le încercați, să vedeți dacă vi se potrivesc. Seturile sunt undeva la 90 și ceva de lei, dar am să vă las link în bara cu descriere și găsiți o rutină întreagă de produse și găsiți un set întreg de produse pentru o rutină de îngrijire a tenului, adică gel de curățare, cremă hidratantă, toner, mască și cremă de seară, de noapte. Deci așa că dacă vreți să le încercați, sub numai bine le găsiți în aceste seturi practice și nu dați o grămadă de bani ca să încercați 5 produse. Am primit și de la Tesorii de Oriente câteva produse noi, nu le-am pe toate, pentru că dintre ele deja am pus pentru voi cadouri în cele 4 concursuri, am mai avut și eu, am mai cumpărat și eu, pe lângă și am mai adăugat din ce am primit acum, așa că haideți pe blog să vedeți care sunt cele 4 concursuri disponibile pe blog, pe Instagram, pe Facebook și aici pe YouTube, unde puteți câștiga diverse, 4 seturi de fapt, 4 seturi de produse diferite. Și ce am aici, ce am păstrat, pe care urmează să le încerc, este acest gel de duș din gama Egyptus, pe care nu l-am încercat până acum. O apă de parfum, culoarea aceasta, nu știu cum se pronunță și nu vreau să-i greșesc numele. Și o cremă de corp din gama Hammam. Așa arată, împreună cu un suport numai bine pentru relaxare, dar am să vă arăt toate detaliile într-un clip dedicat. Care este rutina mea de relaxare și rutina mea de îngrijire așa când mă răsfăț eu. Și pentru că mi-ați tot spus diverse sfaturi de clipuri în clipul anterior unde este și concursul disponibil, am să țin cont de ele și încerc să le fac aproape pe toate în următoarea perioadă, poate chiar în decembrie, încerc să le fac cât mai multe dintre ele. Tot în ultimele săptămâni am cumpărat și aceste două produse de pe Marionno. Unul este de la Clinique, Pep Start. Este o cremă hidratantă pentru ten mix sau normal și îmi place foarte mult ambalajul, trebuie să vi-l arăt. Așa arată ambalajul. Așa arată ambalajul. Este superb, este cumva transparent și produsul nu l-am deschis pentru că nu am început încă să-l folosesc. Îl voi deschide când voi începe să-l folosesc. Abia aștept să-l încerc. Și a doua cremă este aceasta de la Clarins. O cremă gel energizantă pentru zi. Aceasta este încă sigilată, adică are așa un sigiliu peste. Toate vin ambalate foarte frumos, foarte elegant. A fost prima mea comandă pe Marionno și am rămas surprins plăcută. S-au plăcut surprinsă, s-au surprins plăcută, nu știu cum e corect. Și am să mai comand pe Marionno pentru că am găsit foarte multe produse la prețuri reduse și chiar prețuri foarte bune. Am să vă las link în bara cu descriere să vedeți ce oferte sunt și exact spre aceste două produse.
Iar noutatea momentului cumva, să-i spun așa, sunt câteva Hopa. Sunt câteva produse de la Farmec, din gama Gerovital H3 Hyaluron C. Este o gamă nouă. Am aici fiolele, crema de zi și crema de noapte, crema de ochi și o apă micelară din aceeași gamă. Această gamă conține acid hialuronic și vitamina C și sunt ingredientele mele preferate în produsele pentru îngrijirea tenului, așa că abia aștept să-l încerc și să vă spun mai multe păreri despre ele, în plus că voi scrie și detalii, articole detailate despre ingrediente separat. Despre acidul hialuronic aveți deja un articol pe blog, am să vă las link în bara cu descriere, dar vreau să mai scriu încă unul cu alte detalii și despre vitamina C și despre alte ingrediente care îmi sunt dragi mie, așa că abonați-vă ca să fiți la curent cu toate articolele de pe blog. Cam atât am avut astăzi să vă prezint. Produse noi bănuiesc că voi mai cumpăra în următoarea perioadă pentru că mai aștept niște comenzi să ajungă. Și plus că urmează Black Friday, așa că, nu știu, în decembrie s-ar putea să avem un nou clip de produse noi. Între timp voi veni cu clipuri noi în fiecare săptămână, în fiecare sâmbătă mai exact, la ora 4, la ora 16 după masă, în care vă voi prezenta părerile mele despre produsele pe care le-am încercat și diverse alte sfaturi și păreri. Vă invit să vă abonați dacă nu v-ați abonat până acum ca să fiți la curent cu toate clipurile mele. Vă invit și pe blog și să deschideți căsuța de descrieri de mai jos ca să vedeți și alte link-uri spre concursuri, spre pagina mea de Instagram unde postez zilnic cel puțin câte o poză sau chiar rutina mea de îngrijire și alte sfaturi. Vă pup și vă doresc numai bine! Pa!